De ce un program bursier? De ce Rotary Club Botoșani? De ce bursele profesor dr. Constantin Manolache? Un program bursier pentru că este forma cea mai directă prin care se poate susține excelența în educație și performanța școlară. Rotary Club Botoșani, în cei aproape 14 ani de existență, prin acțiunile sale și prin implicarea voluntară a membrilor săi, a fost tot timpul în sprijin, în măsura suficienței fonduri pe care au reușit să le atragă pentru cei care au performat și au visat la lucruri cărora altora li s-au părut imposibile. Astfel, acum 4 ani de zile, când am inițiat proiectul Ajută un copil să învețe, împreună cu colegul nostru, profesor dr. Constantin Manolache, am pus bazele unui program bursier care să susțină performanța școlară a elevilor care doresc să progreseze, însă resursele financiare nu le sunt suficiente. Un ajutor pe care am continuat să-l dăm și care acum poartă numele regretatului nostru coleg, profesor dr. Constantin Manolache. Domnul profesor Manolache, sau domnul diriginte, cum i-am spus eu la careul de început al clasei a 9-a, a fost un bărbat de un calm absolut. Vorbele sale și glumele care se mai rostesc și astăzi au inspirat generații întregi de elevi. Ziarul găurit sau pixul cu detector de fițuici sunt acum, din păcate, doar povești. Fiind un profesor deosebit, el a fost considerat un adevărat mentor de către toți elevii săi. În cei 3 ani de derulare a programului bursier au fost finanțați un număr de 8 elevi. Salut! Eu sunt Alexandra Mahu și sunt elev în clasa a 12 la Liceul de Artă Ștefan Lucian, unde din clasa a 5-a studiez flautul cu doamna profesor Alina Dombrăvanu. În anul 2014, Clubul Rotary mi-a oferit bursa profesor dr. Constantin Manolache. Cu ajutorul acestei burse am reușit să-mi cumpăr un flaut performant, care mi-a ușurat foarte mult munca și a făcut-o mai plăcută. De asemenea, bursa m-a ajutat să particip la foarte multe cursuri de maestrie cu flautiști internaționali, precum Mihaela Anica, Ana Oltean-Sender, Matei Joachimescu, Barbara Gisler, Eric Lemb, Vențislav Candev. De la ei am învățat foarte multe lucruri și m-au ajutat să progresez în pasiunea mea. Bună, numele meu este Bianca, sunt în clasa a 10-a la Laurian. Anul trecut, când am beneficiat de bursa Constantin Manolache, am fost într-a 9-a și apreciez foarte mult acest proiect, deoarece este un semn pentru tineri care lucrează pentru viitorul lor, că cineva se gândește la ei și că sunt apreciați. Prin intermediul bursei am beneficiat de multe experiențe noi, am reușit să merg la multe festivaluri de teatru și la un proiect internațional în Budapesta despre științe. Pe domnul profesor nu l-am cunoscut, am auzit doar despre dumnealui din vorbele elevilor și aceștia îl descriu ca fiind un om minunat. Țin minte că era într-o zi de miercuri când am aflat de bursa Constantin Manolache. Domnul director de la noi la liceu ne-a trimis un mesaj. După ce l-am citit, eu știind mai de mult de bursă, am decis cu mama să încerc să aplic. Am fost foarte fericită să aflu că pot deține această bursă din mai multe motive. În primul rând, îmi aduce aminte de fostul meu domn profesor de biologie, domnul Constantin Manolache, care la orele căruia mă simțeam, cred că cel mai bine din tot gimnaziu, mi-aduc aminte că avea acea dăruire și acel devotament de a fi profesor și cred că dacă într-o zi mi-aș dori să devin profesor sau dacă voi ajunge profesor, cred că datorită lui. Eu am obținut bursa în special pentru că am obținut locul 3 la Olimpiada Națională de Germană. Această bursă pot spune că chiar mi-a schimbat viața și mă bucur foarte mult că am obținut-o. Eu am beneficiat de bursa Constantin Manolache în clasa a 10-a. În primul rând, a fost un sprijin financiar pentru a-mi procura materialele didactice de care aveam nevoie și pentru deplasările la diverse competiții. Practic, bursa a reprezentat suportul financiar pentru a face performanță.
Consider că bursa Constantin Manolache promovează excelența. Este o modalitate de a încuraja tinerii cu potențial și de a susține elevii care vor să facă performanță. Nu sunt multe astfel de proiecte, așa că inițial am fost reticentă la ideea de a-mi depune dosarul pentru bursă. Nu credeam că există șanse reale să obțin bursa, însă am fost plăcut surprinsă să aflu contrariul. Este de apreciat efortul depus în acest proiect și inițiativa de a susține olimpicii. Pentru mine, bursa nu a reprezentat doar un suport financiar, ci și o dovadă că munca mea nu era în zadar, că eram apreciată pentru ceea ce făceam și că trebuia să perseverez. Pentru ei susținem programul bursier și dezvoltarea lui în anii ce vor urma, pentru că sunt copiii ce au nevoie de noi.